Ce-ar fi dacă ți-ar spune că un specii uitate, mai mici decât o unghie degetul mare, ar putea readuce viața la corpul tău și trezește o erecție în doar 60 de secunde? Indiferent de al tău vârsta, pastilele tale sau dezamăgirile tale trecut, o mușcătură ar putea începe reface puterea pe care o credeai dispăruse pentru totdeauna. Știu că sună incredibil, dar rămâi cu mine pentru că ceea ce urmează să împărtășesc ar putea schimbă totul. Numele meu este Dermot Cara. Am petrecut mai mult de 3 decenii ajutând bărbații de peste 60 de ani să recupera ceea ce anii și sistemul au fost jefuiți în tăcere. Încredere, circulație, vitalitate și capacitatea de a te simți bărbat din nou. Nu prin rețete scumpe sau prin trucuri, dar deblocând ceea ce corpul încă ține minte când i-ai dat uneltele adecvat. Și iată întorsătura. Cel ce îi cere soluția nu este o descoperire nouă sau ceva similar dispozitiv de înaltă tehnologie. Este o specie care a fost ascunsă în vedere completă, una pe care strămoșii te-ai folosit înainte de intimitate și că știința confirmă acum că funcționează mai bine decât și-a imaginat cineva. Cel ce cere ironia este că probabil ai petrecut de partea ta în bucătăria ta, sute de uneori fără să știi vreodată ce s-ar putea întâmpla În următoarele câteva minute, tu îți voi arăta cum să mesteci această specie doar 60 de secunde. Poți să-ți deschizi ochelarii sânge, reduc stresul care este zdrobindu-ți testosteronul, luptând împotriva bon ale gingiilor care blochează circulația și te ajută să dormi mai mult profund, astfel încât hormonii tăi se recuperează pe cale naturală. Te voi ghida pas cu pas și îți promit că până la sfârșitul acestui lucru veți ști exact cum folosiți-le și la ce să vă așteptați în primele 7, 14 și 30 de zile. Înainte de a ne afunda în acest subiect puternic metodă, acordați-vă un moment pentru abonează-te și sună clopoțelul notificări. În felul acesta nu vei face. Îți lipsește vreunul dintre instrumente naturale pentru sănătate pe care le creezi special pentru bărbați ca tine? Și dacă acest mesaj te privește, scrie unul în comentariile. Dacă nu, scrie 0. Să știm cum să vă servim mai bine. Să începem cu esența acestui lucru descoperire, pentru că nimic din toate acestea funcționează fără să înțelegi ce face acest mic condiment puternic. Secretul constă într-un compus natural ascuns în interiorul fiecărui dinte și numit eugenol. Acest ingredient este motivul pentru care sângele tău începe să flux, vasele tale încep să se relaxeze și corpul tău începe să reacționeze ca înainte. Poate chiar mai bine. Permiteți-mi să vă explic cum funcționează eugenolul, compusul secret care îl face să funcționeze. Nu voi uita niciodată prima dată când pacientul s-a uitat în ochii mei și a spus: "Domnule doctor, vreau doar să mă simt din nou mai bine, eu însumi." Nu vorbeam despre abdomen sau de alergarea maratoanelor. Vorbeam despre intimitate, încredere, putere, forță, tăcerea pe care o are un om atunci când corpul încă reacționează așa cum ar trebui. Asta m-a determinat să explorez alternative naturale și apoi a fost când mă întorceam la un complex puternic, eugenol. Eugenolul este găsit în concentrații mari în interiorul cuișoarelor și când mestecați un cățel de cățel, doar unul sau două, uleiurile care sunt eliberate conțin acest remarcabil substanță. Dar eugenolul nu este doar stă în gura ta, intră în torent sânge prin membranele mucoase aproape imediat. Ce face atunci începe energia. Eugenolul acționează ca un vasodilatator. Asta înseamnă că ajută vasele de sânge să relaxează și să deschid mai ales cele înguste și încăpățânate care îți hrănesc organele sexuale. După 60 de ani, ați ochelea tinsă a se întări și a se slăbi. Flexibilitate. De aceea sângele nu curge așa cum obișnuiam să fac asta. Eugenolul acționează ca un masaj natural pentru artere, deschizând ușor șinele și permițând sângelui să se întoarcă la mișcați-vă liber. Nu forțat, nu artificial, doar o trezire a ceea ce corpul ei a făcut odată fără efort. Acesta ceea ce face ca acest lucru să fie și mai puternic este că eugenolul stimulează producția de oxid nitric.
Acela e compus ca acele mici pastile albastre încearcă imit, dar asta nu e chimie, e biologie și se întâmplă într-un fel natural, fără efecte secundare, dureri de cap sau colaps. Ulterior, mulți bărbați descriu o căldură blândă, o senzație de circulație revenind în câteva minute. Este subtil, dar puternic. Și dacă asta e ceea ce un singur compus poate face, așteaptă-le ascultă ce face această specie stresul care a ucis în tăcere, testosteronul tău în timpul an. Hai să vorbim despre asta în continuare. În al doilea rând, de ce apar erecțiile? Slăbesc după 60 de ani și cum cățelul ripostează? Am avut nenumărați bărbați cu vârste cuprinse între 60, 70 chiar și cei de 80 de ani care vin la biroul meu cu privirea coborâtă, vocea josă și șoptind același lucru. Pur și simplu nu este acolo. Funcționează ca înainte. Și eu spune-le mereu că nu sunt un eșec personal. Nu e rușinos, e biologie. Pe măsură ce îmbătrânim, cei mici vasele de sânge care susțin erecțiile încep să se îngusteze și întăr. Îți pierd elasticitatea. Ani de stres, alimente procesate, umflare și lipsă de mișcare încep să-și facă simțită prezența. Rezultatul doar că sângele nu mai curge așa cum o făcea înainte. Fă-o și fără acel val de sânge, o erecție pur și simplu nu se poate produce. Dar iată partea care cel mai mult doctorii nu spun niciodată cu voce tare. Aceste schimbări nu sunt permanente, ele sunt reversibile. Aici intervine unghie. Și de ce este atât de important? Un aliat puternic pentru bărbați mai în vârstă. Amintiți-vă compusul din care tocmai am vorbit despre eugenol nu doar relaxează vasele de sânge, dar de asemenea ajută la restabilirea flexibilitatea pereților interiori ai aci ochelar. Gândește-te la curățarea unui țeavă ruginită și să o netezească din nou. Sângele începe să curgă mai mult ușor, mai complet și unde ar trebui să meargă. Unii dintre pacienții mei mi s-a spus că după doar câteva săptămâni de utilizare zilnică a acestei metode, m-am trezit cu erecții matinale pentru prima dată după ani de zile. Niciunul pastilă, nu printr-o minune, ci pentru că circulația s-a avut în sfârșit oportunitatea de a mă întoarce la muncă. Că aceasta este frumusețea acestei metode naturale. Nu puterea corpului tău, pur și simplu îi dă permisiunea de a reveni la designul dumneavoastră original. Dar iată care e treaba. Chiar și cu un flux sanguin perfect, o forță invizibilă poate opri totul înainte să înceapă. Și este probabil că te-a sabotat în liniște timp de decenii. Să mergem află mai jos. 3 moduri de a face metoda unghiilor 60 de secunde, pas cu pas. Știați, cele mai bune soluții sunt de obicei mai simplu și acesta. Metoda care ceea ce urmează să împărtășesc a ajutat la mulți dintre pacienții mei mai în vârstă să se simtă din nou ei înși, fără rețete, fără vizite incomode la medic, fără a sta la coadă la farmacie. Doar un mic act intenționat care poți.